De ce nu-l ajută prinții nimeni? Nu știu cum zic, cred că au ei asta, nu știu de ce. Nu știu, mie nu mi se pare așa. Da, na, ei... Ia uite-l viața. Nimic. Lumina. Mamă, cât curge. Râzi dacă se întâmplă ție, ce ca trenul pe aici. Scuze, n-au. Știi ce că se scurgă pe cămașul? Ai emoragii. Extern, de data asta. Am plagă deschisă. Haideți-mi aici. Hai. Mamă, ce ți-am făcut? Eu să nu mai mă las să mă ating de tine. Da? Haide, șterge-te. Ține așa. Ține acolo. Ia loc aici. Mai. Cum e să țin dacă îmi curge sânge din buză? Asta? Nu. Ia vină. Era făcută scoarță de aia și când ai tras, ai retirat, făcută de bană. Curge încă, nu? Scoarță, lasă-mi cără de scoarță terestră, ia. Placă tectonică. Aha, și cu lavă vulcanică. Ia de să văd, lasă un pic, că eu mor de râs, lasă-mă să văd. Da, mor de râs? Ia. Am vrut să veselesc să nici nu mor de râs. E sado. La ce să mă vezi trist? Da, că da. Ia. Dai, ține, că nu mi mai încărci. Cât să mai cred că nu mai... Au că să mă rușine că am tăiat de mult sânge. Calciu. Și mă pe ferveșe. Ia, gata, dragă. Am ciulit de sânge. Dar ce râs cu toată inima așa, da? Văd de tine că ești amuzant că ai un pix de sânge. Și Un pic pe șpăra că le-am dat. Gata, nu mai. Nu mai e, da. Trage mai ușor și de acum, uite. Stai. La ce să ajungi? E bine că mie să trag mai ușor, nu să nu mai trag deloc. Ce? Așa poate mai sper la ce. De tot, mă vede iarăși pe tine. Mă, tu vrei să-și trage iar și iar nu prea mă sper. Mă, nici nu mă cât are, nici nu dare gât. Mă nu știu să mă. Bun? Da. Am vrut că acum mă dorm. Hai, lasă, nu mai te voi căria.
Asta e râs propriu. Ui, de asta am văzut că stăteai așa. De cum ne știam? Știu, îți dai seama. Mă fac eu că nu știu, dar nu-i panică. Hai. Ești ok, nu mai te alarmă. Ce? Nu vreau să mă gândesc dacă îți făceam așa la buze. Și de repede m-am zis, mai stai în cap pătrat. Și atunci uite ce mai făcut, să nu te mai văd. Că mă duc pe canapea cu ce mai... Dați-le și nouă drumul la aia. Nu-i bine cu nou. Ce lasă-mă? Ai, da. Așa te-am făcut cum ai mușcat din buș acolo? Nu ți-a pus să ce? Nu știu, am usturat și am început să plumbi usturii. Știu. Păi. Și am trăit momentul din asta. Bine, și dacă ai trăit un moment din asta, trebuia să trec eu peste că ai trăit un moment din asta. Nu e așa. Ei, Haideți acum la... Și să văd dacă tu începi. Și eu. Dacă tu începi cu exemple de asta așa. S-a oprit. S-a despicat. Toma să închigă să și acolo. Da, asta sunt eu aici. Să-i dai refresh. Da. Da. Nu sunt. Leșinată. Da. De oboseală. Să știi că visă. Iar... Uite, ești tu. Nu mai diga, bye, Dă-i cap. Nu mai diga, bye, nu mai diga, bye. Nu te diga, bye. Dă-i cap. Păi te doare de la 12:30, mai știi? Nu este cut. În câte ora timp? De la râs, dragi. Uite că am râs de tu. Nu cred că e asta. Au? Insistă în favoarea ta. Nu. Cred că e... Asta e nimic. Nu mai e pauză de la și jumate. Asta e pauza de la și jumate. Și o ține până la un sfert, 20 minute. Bună, fără un sfert? Ține 20 minute în drum. Da. Ai grijă la macaron.